Dacă doriți un aperitiv delicios pentru mesele de sărbătoare, vă recomand această ruladă. Se pregătește într-un mod foarte ușor și rapid. Haideți să vă arăt rețeta pas cu pas. Avem nevoie de 6 ouă separate albușurile de gălbenușuri. Începem cu albușurile, peste care punem un praf de sare și le vom mixa până când vor deveni o spumă tare. După aproximativ 4 minute de mixat la viteză maximă, așa arată albușurile, s-au întărit foarte bine. Acum le vom da deoparte și vom continua cu gălbenușurile. Peste acestea adăugăm un sfert de linguriță de sare, le batem ușor cu cutelul pentru a le omogeniza și a încorpora sarea, după care adăugăm 7 linguri de ulei sau 70 de ml, adăugăm și o cană nu foarte plină de lapte sau 300 de ml și continuăm să batem cutelul până când și acestea vor fi încorporate cu ouăle. Punem condimente după gust, eu am pus o linguriță de oregano uscat, de asemenea piper măcinat, aproximativ un sfert de linguriță. Puteți să adăugați condimentele care vă plac. După ce le-am încorporat, putem să adăugăm o cană de făină sau 200 de grame. Cana nu este foarte plină și nici îndesată, așa că dacă nu aveți un cântar, măsurați cu ajutorul acesteia. Iar după ce am încorporat făina, putem să adăugăm și puțin pătrunjel tocat mărunt. Acum peste această compoziție adăugăm treptat din albușurile bătute spumă și amestecăm cu o spatulă pentru a le încorpora. La această rețetă nu vom folosi praful de copt, deoarece albușurile bătute spumă vor ajuta la creșterea blatului. Așa arată compoziția la final, după cum vedeți este foarte pufoasă. Acum pregătim și tava de la cuptor, o tapetăm cu hârtie de copt și preîncălzim și cuptorul la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos. Punem compoziția în tavă și o întindem uniform pe toată suprafața acesteia. Apoi introducem tava la cuptor pentru aproximativ 20-22 de minute sau până când blatul se vede ușor lumen la suprafață. După ce l-am scos de la cuptor, îl lăsăm să se odihnească 3-4 minute în tavă, iar apoi cu ajutorul hârtiei de copt îl scoatem pe blatul de lucru, punem pe deasupra o altă hârtie de copt și îl întoarcem invers pentru a dezlipi și hârtia de copt de la bază. Și după cum vedeți, aceasta se desprinde foarte ușor. Îl lăsăm deoparte să se răcească, timp în care ne ocupăm de umplutură. Iar pentru aceasta vom folosi 350 de grame de cremă de brânză. Eu am folosit Philadelphia, însă puteți folosi orice altă marcă. Peste ea punem puțin pătrunjel proaspăt tocat mărunt. Punem de asemenea și aproximativ 100 de grame de șuncă tăiată în cubulețe, o mână bună de măsline feliate. Eu am folosit verzi, însă puteți să folosiți și măsline negre. Iar pentru un aspect mai plăcut, eu am folosit și puțin ardei roșu murat, pe care l-am tocat tot așa în cubulețe. Acum, cu ajutorul unei furculițe, amestecăm foarte bine toate ingredientele. Blatul este rece, așa că putem să punem din loc în loc umplutura pe care am pregătit-o înainte și cu ajutorul unei spatule o întindem pe toată suprafața. Apoi pe deasupra putem să presărăm opțional puțin piper măcinat, mai punem puțin pătrunjel tocat mărunt, iar dacă aveți puteți să puneți și puțin mărar proaspăt pentru că acesta va da un gust extraordinar de plăcut ruladei. Apoi începem să o închidem cu grijă, ajutându-ne de hârtia de copt de la bază, rulăm prima dată, întoarcem hârtia înapoi și continuăm să facem același lucru de fiecare dată când rulăm, dăm hârtia înapoi și apăsăm foarte puțin pentru ca blatul să își ia forma de ruladă. La final împachetăm rulada în hârtia de copt, după aceea cu folie alimentară, o închidem bine la ambele capete, făcând puțină presiune pentru ca rulada să își mențină forma. Apoi o punem la frigider pentru cel puțin 2-3 ore pentru a se răci foarte bine. Și după 3 ore eu am scos rulada de la frigider, am îndreptat-o la ambele capete, este foarte moale și fragedă, am tăiat câteva felii pentru a vă arăta și vouă cum este la interior. Este foarte gustoasă, foarte bine aromată și, cum vă spuneam și la început, este ideală ca aperitiv pentru orice tip de ocazie. Încercați-o și voi pentru că ați văzut cât de ușor se pregătește. Dragilor, dacă v-a plăcut rețeta, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!